Am mai jucat de mult un joc cu șeptari și Hot Burning Winds așa pare a fi unul perfect pentru câștiguri mari. Să-i dăm bici să vedem ce scoatem. Hai să mergem pe 1,60 lei și start! Nu e cea mai impresionantă grafică. Parcă te simți așa la tradiționalele aparate. Un joc special pentru nostalgici, de altfel. Și nu știu ce mă simțeam eu așa de norocoasă la jocul ăsta, că văd că nici pe departe. Bun. Se lasă așteptate câștigurile, dar vin. Să mai vedem. M-am obișnuit eu cu câștiguri rapizi și mai mici. Aici văd că sunt mai rare și mai mari. Care ar fi fost șansele? Dar te ține în priză bine. Bun, 22 de lei. Rare și mari. Mai încercăm câteva rotiri, că nici nu aș vrea să rămân fără bani în cont, așteptând potul cel mare. Adică mai bine mai cu grijă așa, în special când vine vorba de sloturi. Vă recomand la jocul ăsta să vă setați o sumă maximă pe care vă permiteți să o pierdeți, pentru că, după cum se poate observa, da, dă câștiguri destul de mari, dar poți să pierzi destul de mult așteptându-le. Nu am reușit să scoatem nimic impresionant, dar la câteva încercări să zicem că își face treaba. Multă baftă!